rămânem așa cum stăm și deschidem la Daniel, capitolul 10, pagina Sfânta Scriptură 870. Voi citi tot capitolul, de aceea nu v-am ridicat în picioare. Pentru că suntem înghesuiți de timp, o să-i dau bătaie la text, nu îi dau bătaie la propriu și metaforic. În anul al treilea al lui Cirus, împăratul Persiei, s-a descoperit un cuvânt lui Daniel numit Belțașar. Cuvântul acesta este adevărat. Vorbește o mare nenorocire. El a fost cu luare aminte la cuvântul acesta și a priceput vedenia. În vremea aceea, eu, Daniel, 3 săptămâni am fost în jale. N-am mâncat deloc bucate alese, nu mi-a intrat în gură nici carne, nici vin și nici nu m-am uns deloc până s-au împlinit cele 3 săptămâni. În a doua zi și 4-a zi a lunii întâi eram pe malul râului celui mare, care este Hidechel, în paranteză Tigru. Am ridicat ochii, m-am uitat și iată că acolo stătea un om îmbrăcat în haine de ghin și încins la mijloc cu un brâu de aur din Ufaz. Trupul lui era ca o piatră de crisolit, fața lui strălucea ca fulgerul și ochii îi erau niște flăcări de foc. Dar brațele și picioarele semănau cu niște aramă lustruită și glasul lui tuna ca voietul unei mari mulțimi. Eu, Daniel, am văzut singur vedenia, dar oamenii care erau cu mine n-au văzut-o. Totuși au fost apucați de o mare spaimă și au luat-o la fugă ca să se ascundă. Eu am rămas singur și am văzut această mare vedenie. Puterile m-au lăsat, culoarea mi s-a schimbat, fața mi s-a sluțit și am pierdut orice vlagă. Am auzit glasul cuvintelor lui. Pe când auzeam glasul cuvintele lui, am căzut leșinat cu fața la pământ. Și iată că o mână m-a atins și m-a așezat, tremurând pe genunchi și mâinile mele. Apoi mi-a zis: Daniele, om prea iubit și scump, tii cu luare aminte la cuvintele pe care ți le voi spune acum. Stai în picioare în locul unde ești, căci acum sunt trimis la tine. După ce mi-a vorbit astfel, am stat în picioare tremurând. El mi-a zis: Daniele, nu te teme de nimic, căci cuvintele tale au fost ascultate din cea de întâi zi, când ți-ai pus inima să înțelegi și să te smerești înaintea Dumnezeului tău, și tocmai din pricina cuvintelor tale vin eu acum. Dar căpetenia împărăției Persiei mi-a stat împotrivă 21 de zile. Și iată că Mihail, una din căpeteniile cele mai de seamă, mi-a venit în ajutor și am ieșit biruitor acolo, lângă împărații Persiei. Acum vin să-ți fac cunoscut ce are să se întâmple poporului tău în vremurile de apoi, căci vedenia este cu privire la acele vremuri îndepărtate. Pe când îmi spunea el aceste lucruri, eu mi-am plecat ochii în pământ și am tăcut. Și iată că cineva care avea înfățișarea copiilor oamenilor s-a atins de buzele mele. Eu am deschis gura, am vorbit și am zis celui ce stătea înaintea mea: Domnul meu, vedenia aceasta m-a umplut de groază și am pierdut orice putere. Cum ar putea robul Domnului meu să vorbească Domnului meu acum? Puterile m-au părăsit și nu mai am nicio suflare. Atunci cel ce avea înfățișarea unui om m-a atins din nou și m-a întărit. Apoi mi-a zis: nu te teme de nimic, om prea iubit. Pace ție, fii tare și cu inimă. Și pe când îmi vorbea el, am prins iar puteri și am zis: vorbește, Domnul meu, căci m-a întărit. El mi-a zis: știi pentru ce am venit la tine? Acum mă întorc să mă lupt împotriva căpeteniei Persiei și când voi pleca, iată că va veni căpetenia Greciei, dar vreau să-ți fac cunoscut ce este scris în cartea adevărului. Nimeni nu mă ajută împotriva acestora afară de voievodul vostru Mihail. Amin. Vă rog să vă ridicați și să se roage un suflet care este
inspirat de Duhul lui Dumnezeu, să roage pentru cuvântul acesta, ca Dumnezeu să-l binecuvânteze în inima noastră. Amin. În numele Domnului Iisus Hristos și îți mulțumim, Doamne, că și prin harul Tău și prin dragostea și bunătatea, mila și îndurarea Ta, suntem și astăzi în locașul Tău cinst. Doamne, ca să ascultăm cuvântul Tău, să primim cuvântul Tău, Doamne, îți mulțumim că Tu curățești inimile noastre și mintea noastră, Doamne, și ne ajuți ca cuvântul Tău să prindă rădăcini în inimile noastre, Doamne, și să spunem și noi, așa cum spunea Odinoară, Doamne, stând cuvântul Tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva Ta. Îți mulțumesc, Tatăl din cer, că Tu binecuvintezi pe fratele Bucuraș, că Tu îi dai ungere nouă și proaspătă. Tuturor lași ca Duhul Tău cel Sfânt să vorbească prin fratele, Doamne. Iar nouă, Doamne Iisuse, dă-ne urechi și inimii care să asculte cuvântul Tău și să primească, Doamne, și să ia ființă în noi cuvântul Tău, Doamne. Pentru că cuvântul Tău este adevărul și este plin de har și de putere și astăzi. Și noi îți mulțumim că Tu ne vei vorbi fiecăruia, după cum dorește inima Ta, Doamne. Și Doamne Iisuse, vrem să spunem și noi, vorbește, Doamne, că și robii Tăi ascultă, așa cum altă dată Samuel, deși era un copilaș, Doamne, el a spus, vorbește, Doamne, că și robul Tău ascultă. Și noi vrem să ascultăm cuvântul Tău, Doamne. Și, Doamne, nimeni să nu plece de aici așa cum a venit, ci să plece mângâiat, îmbărbătat, încurajat. Și dacă Tu vrei să ne mustri, chiar și, Doamne, vrem să primim și mustrare. Pentru că toate vin de la Tine, Doamne. Și știm că despărțiți de Tine nu suntem nimic. De aceea îți mulțumim. Îți mulțumim în mod deosebit pentru că Tu lași ungere sfântă, Doamne, peste fratele Bucuraș și că Tu vorbești prin gura Lui, prin puterea Duhului Tău cel Sfânt. Amin. Amin. Bisericile vă rog să ocupați loc. Mulțumim lui Dumnezeu pentru această dimineață, că suntem în casa Lui și nu suntem în altă parte. Dorim să ne rugăm lui Dumnezeu ca Dumnezeu să ne vorbească și să plecăm schimbați, să plecăm motivați pentru a face față acestei vieți care ne stă în față cu provocările ei. Doresc ca Dumnezeu să vă binteze pe fiecare în parte. Amin. Mi-a plăcut ce s-a vorbit în această dimineață și la îndemn și la cântări, în care când vrei să faci binele, cel rău stă împotrivă, așa cum spunea și cântarea. Când doresc să fac binele, cel rău stă împotrivă. Noi numai cu ajutorul lui Dumnezeu putem să fim biruitori. Așa cum și lui Daniel, dacă o să observați, i-a stat totul împotrivă. Sistemul lumii, autoritatea politică, autoritatea religioasă de atunci n-a fost în conformitate cu viața lui Daniel și cu cerințele pe care le cerea Dumnezeu. De asemenea, mi-a plăcut și îndemnul, pentru că dacă să observați, celor smeriți Dumnezeu le dă har. Și acelui vameș care el nu a venit cu știința lui, nu a venit cu religiozitatea lui, el a venit cu sinceritate înaintea lui Dumnezeu. Și el și-a arătat neputința lui în comparație cu Dumnezeu. O să observați și în textul nostru citit, și Daniel când se roagă, deși era un om neprihănit, dacă o să observați și dacă cei care studiați Scriptura, unde este ceasul? Aici nu avem ceas, da? Să pun ceasul aici. Dacă o să observați la Daniel, la personalitatea și caracterul lui Daniel, prorocul Daniel, el era un om după inima lui Dumnezeu, era un om iubit de Dumnezeu. Și totuși el când face rugăciunea din capitolul 9, el se identifică: noi toți am păcătuit, Doamne, noi toți suntem vinovați înaintea Ta, noi toți ne-am îndepărtat de Tine. Deși Daniel era un om care, el necondiționat, asculta de Dumnezeu. El pur și simplu, așa, cu demnitatea lui și cu personalitatea lui, chiar dacă el a fost dus în robie de la 16 ani, cum spun comentatorii biblici, chiar dacă oamenii au vrut să-i schimbe numele, chiar dacă oamenii au vrut să-i schimbe bucătăria sau să-i schimbe cultura, i-au schimbat toate aceste aspecte, Daniel n-a renunțat la Dumnezeu. Daniel n-a renunțat la credința lui. Daniel n-a renunțat la tradiția lui și la obiceiurile lui pe care le moștenise din poporul lui etnic. De aceea mă rog Dumnezeu ca noi să avem un caracter
ca și a lui Daniel într-o lume ca aceasta, pentru că Daniel nu mai stătea în poporul lui, unde religia, unde tradiția era obișnuit cu numele lui Dumnezeu în poporul ebraic. El era într-un popor păgân în care oamenii chemau alți Dumnezei și totuși Daniel a stat drept înaintea acelui sistem. Cartea Daniel are 12 capitole. În ebraică Daniel înseamnă Domnul Dumnezeu este judecătorul meu. Deci numele lui Daniel este un nume înalt. Dumnezeu este judecătorul meu. Daniel este unul dintre cei mai mari proroci ai Vechiului Testament. El se numără și este la egalitate cu Isaia, cu Ezechiel și cu Ieremia. Activitatea lui a fost numai la curtea împăraților. A făcut parte din 4 generații de împărați. A fost în perioada lui Nabucodonosor, cunoscut în istorie, al lui nepotul lui Belțașar, a împăraților persani Darius și Cirus. Dacă Andrei este atent, să pună în Evanghelia după Matei, capitolul 24, versetul 15. Matei 24 cu 15. Domnul Iisus îl amintește pe Daniel și citează îl pomenește pe Daniel în Matei 24 cu 15, de aceea când veți vedea urăciunea pustiirii, despre care a vorbit și profetul Daniel, stând în locul sfânt, cel ce citește să înțeleagă. Dacă ai pus. Mulțumesc, Andrei. De asemenea, te rog să pui și Ezechiel 28 cu 3, în care și prorocul Ezechiel vorbește de Daniel. Deci este menționat, este un om scump. De aceea când veți vedea originea, deci dă-mi, te rog, Ezechiel. Iată că ești mai înțelept decât Daniel, nicio taină nu este ascunsă de tine. Deci este menționat de mari oameni ai lui Dumnezeu, inclusiv de Mântuitorul Domnului Iisus Hristos. Dacă pe Avram Dumnezeu îl numește prietenul meu, Avram este prietenul meu. Dacă Dumnezeu îl numește pe David un om după inima mea, după inima lui Dumnezeu, David era un om după inima lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu îi spune lui Moise că tu ești trimisul meu, când Moise îi spune lui Dumnezeu, mă voi duce în Egipt să vorbesc cu Faraon, dar ce spun eu? Cine m-a trimis? Și Dumnezeu îi spune, du-te și spune că te-a trimis cel ce sunt. Eu sunt cel ce sunt, trimisul lui Dumnezeu. Dacă pe Gedeon Dumnezeu îl numește viteazule, într-o zi neobișnuită sau într-o zi obișnuită, care ți se poate întâmpla absolut nimic, toate zilele erau la fel pentru Gedeon, are o teofanie, se întâlnește cu Îngerul Domnului și Îngerul Domnului îi zice, viteazule, îi se schimbă radical viața. Observăm că pe Daniel, Biblia îl numește un om prea iubit. Un om prea iubit. Despre Apostolul Ioan mai spune Biblia că Domnul Iisus Hristos îl iubea pe Ioan. Nu că neapărat pe ceilalți nu iubea, dar îl iubea în mod deosebit, pentru că Biblia spune că ucenicul pe care îl iubea Domnul, ucenicul pe care îl iubea Domnul Iisus, pentru că știți, așa cum știți ca și mine, că Ioan a avut sarcina aceea de pe cruce să aibă grijă de mama Domnului Iisus Hristos. Și în mod normal că Domnul Iisus avea o relație deosebită cu Ioan. Iubiți frați și surori, care a fost secretul lui Daniel? Unde a stat secretul lui Daniel să fie unul dintre cei mai mari oameni pe care i-a cunoscut pământul? Primul lucru care l-am observat în toată cartea aceasta, am studiat în ultima săptămână cartea Daniel și totuși vreau să vă mărturisesc că este o carte foarte complexă. Este o carte foarte grea. Unul din păstorii mei, care este și mentorul meu, mi-a spus că nu știi în ce te bagi. Sunt profeții în cartea lui Daniel care s-au împlinit. Daniel, capitolul 1, arată când Nabucadnețar cucerește Iudeea și Ierusalimul și Giuseppe Verdi, ca o paranteză, face o mare operă, dacă ați auzit de Nabucco, opera sinfonică Nabucco.
sau se mai numește corul sclavilor, dacă o să observați pe internet, puteți să vedeți, aduce un omagiu acest Giuseppe Verdi al lui Nabucodonosor, lui Nabucodonosor, cunoscut în istorie, care Dumnezeu i-a dat puterea aceasta să-l ducă, da, pe poporul evreu, să-l ducă în robie. Imaginați-vă din punct de vedere logic ce ar fi gândit umanitatea din generația aceea, că Dumnezeul babilonienilor era mai tare decât Dumnezeul evreilor. Imaginați-vă că Dumnezeu s-a lăsat pur și simplu ca el. Gândiți-vă că Belțașar la un moment dat își bate joc de obiectele de cult și aduce toate țitoarele, aduce toți nepotul lui Nabucodonosor și bea din obiectele de cult. Și știți că apare mâna aceea care scrie Menetecher Ufarsin, care înseamnă numărat, cântărit și împărțit. Imaginați-vă că ăla nu învățase nimic de la, asta ca o paranteză, nu învățase nimic de la Nabucodonosor, care Nabucodonosor dăduse și un decret. Când a auzit despre Daniel, în Daniel capitolul 2, imaginați-vă ceva fabulos, extraordinar. Daniel capitolul 2, trebuie să-l citiți. Omul ăsta îi se tulbură inima, îi se sluțește fața, aduce toți cititorii în stele, toți mari oameni înțelepți din împărăția lui. Imaginați-vă că avea 120 de țări în subordine, cucerise toată lumea cunoscută, Babilonul. A fost unul dintre cei mai străluciți, cele mai puternice împărății care le-a cunoscut pământul. Chiar dacă el a fost comprimat și a fost într-un termen foarte scurt, dar a atins o expansiune și un apogeu extraordinar. Și la un moment dat ăsta visează ceva, îi se tulbură viața și nu mai are liniște, nu mai mănâncă, nu mai aduce nicio țiitoare la el, uitați seama. Și la un moment dat îi cheamă pe toți vrăjitorii, cititorii în stele, toți înțelepții, toți mari oameni, toți miniștri și îi spune: vă rog să-mi spuneți visul care l-am avut și să mi-l deslușiți. Și ăștia îi spun: mare împărat, spune-ne visul tău și noi negreșit ți-l vom desluși. Și știți care a fost problema? Dom'le, nu știu să vă spun visul care l-am avut pentru că l-am uitat. Și ăștia spun: nu a existat un împărat pe fața pământului care să treacă prin așa ceva. Spune-ne măcar visul și vom desluși. Și nu a existat. Cum putem noi să ne dăm seama ce ai visat tu și să-l și deslușim? Și ăsta se enervează, vă dați seama, era un mare dictator, da? Și spune: dacă nu voi vreți să câștigați timp înaintea mea, dacă nu îmi veți desluși visul, am să vă fac morman de mizerie. Pe voi, pe familiile voastre, pe toată generația voastră, pe pisica voastră, pe câinele vostru, pe ce vreți voi. Asta ca o glumă. Și încep să moară oamenii. Numai că la un moment dat apare în istorie acest Daniel. Pentru că și el trebuia să fie omorât. Și îi spune căpeteniei oștilor și îi spune: oprește-te, nu mai omorâ înțelepții, nu mai omorâ cititorii în stele, vrăjitorii și toți miniștrii. Pentru că eu am să-i dau răspunsul, dar nu Daniel îi dătea răspunsul. Și își cheamă pe prietenii lui, pe Hanania, pe Mișail și pe Meșac. Și ce oameni buni, avem o problemă. Trebuie să construim ceva care, din punct de vedere al umanității, nu există. Numai Dumnezeu al cerului poate să ne dea răspunsul. Și oamenii ăștia s-au rugat lui Dumnezeu. Și Dumnezeu îi dă răspunsul. Se prezintă înaintea împăratului și îi spune: împărate, oprește. Imaginați-vă, ca o paranteză, cât de important a fost Daniel, că a salvat zeci de mii de oameni din înțelepții Babilonului. Când opriți-vă și nu mai faceți mășcel. Vă dați seama cât de respectat era omul ăsta? Așa cum era respectat David când l-a ucis pe Goliat. A avut un CV extraordinar. Vă dați seama cât de respectat a fost David? Pentru că a confirmat un lucru care era aproape imposibil. Numai mâna lui Dumnezeu putea să facă lucrul ăsta. Se prezintă înaintea împăratului și îi spune: împărate, ce ai visat tu? Ai visat un trup mare și știi și dumneavoastră, dacă citiți Daniel capitolul 2, care capul însemna o domnie, mijlocul o domnie, picioarele altă domnie. Și știți dumneavoastră, și că o piatră, da, se va deslipi fără ajutorul unei om omenești, da? Va lovi
vârful picioarelor, da? Și toate structurile astea politice, religioase vor fi destructive, pentru că acea piatră reprezenta pe Hristos care avea să își construiască biserica lui, o împărăție care va domni, zice că se va preface un munte și tot pământul va fi plin de ea, spune Daniel capitolul 2. Și Daniel îi dă și tălmăcește. Capul ești tu, și se va termina domnia și așa, și știți dumneavoastră. Și știți ce face Nabucodonosor? Îi dă cea mai mare domnie care se putea da. Îi dă toată împărăția. Tu să fii ministru la peste miniștri, peste cititori în stele, peste tot. Și Daniel îi spune, nu trebuie să mă pui pe mine. Lasă-mă pe mine la casa împăratului. O să citiți capitolul 2, cum spunea Richard Wurbrand. El nu dădea textul. Mergeți acasă, citiți Biblia și o să găsiți. Tot ca să îndrume oamenii să citească Scriptura. Și Daniel rămâne la curtea împăratului. Și știți, lucru extraordinar, capitolul 2 este tot despre Nabucodonosor care visează un copac, are o vedenie cu un copac. Și știți că Daniel îi spune, copacul acesta ești tu, împărate, dar se va usca, frunzele se vor duce, trunchiul va fi așa și tu, împărăția va fi dată, tu vei ajunge să mănânci iarbă, îți va crește părul, vei mânca cu animalele. Și Nabucodonosor recunoaște lucrul ăsta, dar numai că nu se smerește. Și ajunge exact în capitolul 3. Prietenul lui Daniel ajung în cuptorul cu foc, pentru că, dacă observați, are o atitudine de smerenie acest mare împărat, care Giuseppe Verdi dedică o mare operă sinfonică. Și la un moment dat știți ce face, iertați-mi limbajul neacademic, nebunul ăsta face un stâlp mare și poruncește tuturor națiunilor să se închine la stâlpul acela. Numai că se întâmplă ceva. Cei 3 prieteni al lui Daniel nu se închină. Imaginați-vă așa, zeci de mii de oameni care se apleacă și se închină înaintea acelui stâlp de aur și 3 oameni stau în picioare. Se încăpățânează ăștia să nu se închine la sistemul lui. Mulți dintre comentatori spun, bă, dar unde era Daniel? Unii, bârile răutăcioase, spun, bă, unde era Daniel? Eu vă spun, poate că Daniel era la rugăciune. Poate că unde era Daniel? Că el nu... el lipsește de aici. Poate că Daniel era în cămeruța lui după obiceiul lui, cu ferestrele deschise către Ierusalim, se ruga de 3 ori pe zi. Și acești 3 mari oameni ai lui Dumnezeu nu se închină la sistemul religios al lui Nabucodonosor. Și, pac, îi aruncă în cuptorul cu foc. Și știți că Nabucodonosor se duce și se uite, n-am aruncat noi 3 în cuptorul cu foc? De ce văd 4? Vedem că acolo iarăși este prezența lui Dumnezeu. Pot să continui că cartea Daniel este o carte care pe mine m-a impresionat foarte mult. Este o carte care poate să-ți transforme viața. Imaginați-vă că Daniel este luat de tânăr și nu face depresie că este luat de lângă mămica lui și de lângă tăticul lui. Nu face depresie, el se încrede în Dumnezeu. Secretul lui Daniel a pus, și Biblia recunoaște, pentru că îngerul îi spune. Ce îi spune îngerul din textul meu citit? Că și-a pus inima să înțeleagă și să smerească înaintea lui Dumnezeu. Așa cum a făcut-o și vameșul. Daniel 10:12, pentru cei care sunteți familiarizați cu Scriptura. Dumnezeu binecuvintează pe cel care își pune inima să înțeleagă cuvântul lui Dumnezeu și să se smerească înaintea lui Dumnezeu. Al doilea lucru care l-am observat la viața lui Daniel, avea un program strict pentru rugăciune. Pe el nu jobul determina, n-am timp. Eu nu am timp de rugăciune, eu nu am timp de familie, eu nu am timp de frații mei. Pentru Daniel era un sacrament, era ceva care nu conta viața lui. Pentru că s-a dat la un moment dat în generația lui Darius, în Daniel capitolul 6, pentru că băieții deștepți, că așa întotdeauna apar băieții deștepți, și întotdeauna când noi vrem să facem o figură frumoasă, să fim niște oameni sfinți înaintea lui Dumnezeu, într-o lume despățită de Dumnezeu, vin niște băieți deștepți, sunt geloși pe noi și încep să ne pună piedici. Și îi spun cu tâlc împăratului
Darius. Pentru ca să prindă pe Daniel, pentru că i-au căutat să găsească ceva slab în Daniel și n-au găsit. Am observat în Sfânta Scriptură că au fost oameni, câțiva, în Iov nu s-a găsit nimic. A fost un om neprihănit, cum spune Scriptura. Chiar dacă cei 3 prieteni ai lui Iov i-au spus că nu se poate, este cu neputință să ți se întâmple așa ceva, să-ți pierzi 10 copii, să-ți pierzi business-ul, să-ți pierzi familia, să se întoarcă soția ta împotriva ta. Este cu neputință dacă nu ai păcătuit. Și Iov spune, nu știu dacă am făcut, nu mi-aduc aminte, nu cunosc. Și spune la un moment dat, poate că poftele din tinerețea mea, dar Dumnezeu îl socotește pe Iov neprihănit. De asemenea, Samuel să trezește poporul și spun, wow, copiii tăi nu calcă pe urmele tale. Și el spune, găsiți ceva la mine greșit. Am judecat eu greșit, am luat eu bou, am luat eu oaie, am luat eu vițelul cuiva să fac dreptate și tot poporul zice, nu! Samuel a fost un om care nu s-a găsit la el. Iosif, de asemenea, nu vorbește Scriptura nimic negativ despre oamenii ăștia. Și ultimul, despre Daniel. Nu găsești nimic negativ despre marele Daniel. Extraordinar. Secretul lui Daniel a fost că a avut un program strict de rugăciune. Stătea de vorbă cu șeful Universului. În fiecare zi avem un program, ridicăm altare în casele noastre, punem genunchiul pentru națiunea noastră jos, punem genunchiul pentru copiii noștri jos, ne rugăm. Dacă o facem, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dar dacă nu o faceți, aveți o mare problemă și am o mare problemă. Și de multe ori am stat și am neglijat. Și pentru că așa cum au căzut și evreii la un moment dat, de strigau un psalm, de își puneau mandolinele în sălcii și plângeau pe marginea tigrului și spuneau, Doamne, cântările tale ne pun păgânii să cântăm cântările tale din Sion. Cunoașteți psalmul, nu? De ce? De ce au ajuns poporul? Stau să mă gândesc, de ce a ajuns poporul 70 de ani în robia Babilonă și Medo-Persană? Păi vă spun eu de ce. 500 de ani oamenii ăștia au stat și au făcut de capul lor. Ba se duceau după idol, ba se pocăiau. Ba se duceau. Dumnezeu o inimă căldicică nu găsește plăcere în ea. Și pentru 500 de ani, eu cred că Dumnezeu a fost nedrept. Pentru 500 de ani le-a dat doar 70 de ani să se pocăiască. Înțelegeți baremul? 500 de ani în timpul lui Ilie, 500 în timpul lui David, în timpul lui Ieroboam și în timpul lui Solomon, oamenii făceau ce vroiau, în timpul judecătorilor. Nu se întorceau și Dumnezeu îi chema, aduceți-vă aminte cu Ieremia, și aduceți-vă aminte că Daniel spune în capitolul 9, îl folosește și pe Ieremia, că știm că suntem vinovați, spune Daniel, și să include și pe el, că am păcătuit împotriva ta. Și în cartea lui Moise spunea, dacă vom păcătui, ne vei răspândi în mijlocul popoarelor. 70 de ani. Al treilea lucru care l-am observat la Daniel, a rămas credincios în ciuda circumstanțelor vieții lui. Chiar când viața lui și s-a dat decret împotriva lui, pentru că Darius, așa cum v-am spus în capitolul 6, primește păcălit de miniștrii lui pentru că nu găsise nimic ceilalți și pentru că Daniel era șef peste toată imperiul și nu găsise nimic greșit la el, au găsit în legea Dumnezeului lui că el se ruga de 3 ori pe zi. Și ei s-au dus și au spus împăratului Darius, dă-i o poruncă, dă-i o lege, ca o vreme, nimeni să nu se închine altui Dumnezeu decât ție, împărate. Și lui ăsta i-a plăcut. Bă, tu îți dai seama să mi se închine mie. Păi Satana vrea să ne închinem lui. Vine la Domnul Iisus Hristos și spune, îți dau tot. Tot ce este împărătesc pe pământul ăsta, mi se pare o utopie. Adică Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos, făcuse toate lucrurile văzute și nevăzute ale Universului și vine Satana și îți dau jucăria asta. M-ați înțeles? Ca americanii aia când s-au dus în America de Sud, și le dădea câte un clopoțel la ea și lua 4 kg de aur. Le dădea o turumbea de aia, pac, să deschidea, știți, acum 500 de ani. Și ăia băștinași de acolo le dădeau
țara. Da? Diavolul vine și îți dă o jucărioară și vrea să-ți ia sufletul. Vrea să ne ia tot ce avem. Nu poate. Dacă vom sta lângă marele nostru Dumnezeu, nu poate să ne ia. Și Daniel a rămas credincios lui Dumnezeu, chiar și când viața i-a fost pusă în pericol. Știți de ce? Domnul Iisus spune că cine va iubi viața, o va pierde. Și cine o va vrea să piardă, o va câștiga. Dar Daniel știa lucrul ăsta, că cel mai important lucru nu era viața lui. Și cel mai important lucru era Dumnezeu. Și Darius dă un decret ca nimeni să nu îi se închine. Și după datina mezilor și a perșilor, o poruncă ce trebuia dată, nu trebuia luată înapoi. Pentru că împăratul își pierdea credibilitatea. Și cu părere de rău, când au văzut că l-au adus pe Daniel înaintea lui, Daniel nu se închină ție, Daniel se închină Dumnezeului lui. Știți unde l-au aruncat pe Daniel? L-au aruncat în groapa cu lei. Wow! Mie mi-e frică și de un câine. Odată m-a zgâriat o pisică și de atunci mi-e frică de pisici. Fetița mea iubește pisicile, dar eu îmi spun, mie mi-e frică de pisică. Mi-e frică de câine, mi-e frică de pisică. Imaginați-vă cu felinele alea. Wow! Mama mia, cum spun italienii, nu? Îl aruncă. Dar Darius, cu părere de rău, când a auzit, i s-a mâhnit inima, zice că n-a mai mâncat, n-a mai băut. De ce? Pentru că era iubit Daniel. Dumnezeu îl făcuse prieten chiar și pe dușmanii lui. Pentru că Dumnezeu, când iubește pe cineva, ți-i face prieten chiar și pe dușmanii tăi. Și îl aruncă în groapa cu lei. Și dimineața, dis de dimineață, marele Darius, un mare om al lui Dumnezeu, un mare om al istoriei, se duce și strigă la Daniel: Daniele, oare Dumnezeul tău care tu necurmat îi slujești, oare te-a salvat? Și spune Daniel: veșnic să întărești, împărate. Cum să nu? Îngerul Domnului a fost aici cu mine, a închis gura leilor. Știți ce a făcut Darius? Bă, băieți, voi m-ați păcălit, pe mine a venit să încoace. Voi ați vrut să miliați pe cel mai bun ministru al meu. În groapa cu lei. Pe voi, pe familiile voastre, pe soțiile voastre, pe țiitoare, pe câinii voștri. Asta ca o glumă. Cine sapă groapa altuia, ca și în timpul lui Mardoheu, cine sapă groapa altuia, cade singur în ea. Iubiți frați și surori, nu am cuvinte extraordinare la mine, ca să zic așa, dar vreau să spun că cartea lui Daniel este o carte care este extrem de importantă. Imaginați-vă că Daniel are o teofanie, are o descoperire, are o revelație extraordinară. Și de asta am și citit în textul meu din Daniel, capitolul 10. În Daniel, capitolul 9 și Daniel, capitolul 10, apar trei făpturi. Primul, în Daniel, capitolul 9, o să vedeți că are de-a face cu îngerul Gabriel, care peste 600 de ani apare și în viața Fecioarei Maria. Deci haideți să citim împreună când el face rugăciunea. Haideți să observăm Daniel, capitolul 9. Hai să citim de la 19. Și apoi mă apropii de încheiere. Ascultă, Doamne, iartă, Doamne, ia aminte, Doamne, lucrează și zăbovești și nu zăbovi. Din dragoste pentru Tine, Dumnezeul meu, căci numele Tău este chemat peste cetatea Ta și de poporul Tău. Daniel, pe când încă vorbeam eu, mă rugam, îmi mărturiseam păcatul meu și păcatul poporului meu Israel, îmi aduceam cererile înaintea Domnului Dumnezeului meu pentru muntele cel sfânt al Dumnezeului meu. Pe când vorbeam eu încă, în rugăciunea mea a venit în zbor iute omul Gavril, pe care îl văzusem mai înainte într-o vedenie și m-a atins în clipa când se aducea jertfa de seară. Observați? Are de-a face cu îngerul Gabriel. Daniel, capitolul 10, vom citi de la 5. Aici este vorba despre părerea mea personală, de ce că fac referire. Daniel, capitolul 5 și 6. Deci, Daniel, iertați-mă, versetul 5 și 6 din capitolul 10.
am ridicat ochii, m-am uitat și iată că acolo stătea un om îmbrăcat în haine de in și încins la mijloc cu un brâu de aur din ufaz. Trupul lui era ca o piatră de crisolit, fața lui strălucea ca fulgerul și ochii îi erau niște flăcări de foc. Dar brațele și picioarele semănau cu niște aramă lustruită și glasul lui tuna ca vuietul unei mari mulțimi. De asemenea, vom citi și 10:13. Dar căpetenia împărăției perșilor mi-a stat împotrivă 21 de zile și iată că Mihail, una din căpeteniile cele mai de seamă, mi-a venit în ajutor și am ieșit biruitor acolo lângă împărații Persiei. Este vorba în Daniel, când capitolul 10, Daniel se roagă foarte puternic și se pocăiește și cere iertare, cere ca Dumnezeu să ierte păcatul poporului evreu. Apare în scenă îngerul Gabriel să-i aducă niște vești cu privire la vremurile viitoare. Numai că pentru Daniel s-a dat un război în lumea angelească, în lumea îngerilor. Și Gabriel se luptă cu niște căpetenii angelice, da, căzute, numai că Gabriel recunoaște că, iertați-mă, nu ieșeam biruitor dacă nu venea Mihail să mă ajute. Da? Mihail apare de 3 sau 4 ori în Sfânta Scriptură, apare în Daniel capitolul 10:13, apare în Apocalipsa 12:7 când zice Ioan că Mihail face război cu diavolul, da, și cu îngerii săi și iese biruitor, și apare în Iuda capitolul 1:9 când se bate pe trupul Moise. Acolo apare noțiunea de arhanghelul Mihail, când diavolul a vrut să ia trupul lui Moise, probabil să-l facă obiect de cult. Arhanghelul Mihail vine și se luptă, spune acolo, dacă o să citiți Iuda, se ceartă cu diavolul, cu satana, da? Și îi zice, Domnul să te mustre, satană. Da? Deci, numai că mulți comentatori spun că Arhanghelul Mihail nu este Domnul Iisus Hristos. Și Domnul Iisus Hristos este aici, în viziunea lui Daniel, doar din Daniel 10:5. Am ridicat ochii, stătea pe munte, pe lacul Tigru, pe marginea lacului Tigru, și Daniel are o viziune, are o vedenie. Am ridicat ochii, m-am uitat și iată că acolo stătea un om îmbrăcat în haine de in, încins la mijloc cu un brâu de aur din ufaz. Trupul era ca piatra de crisolit, fața îi strălucea ca fulgerul și ochii erau ca niște flăcări ca de foc. Dar brațele și picioarele semănau ca niște aramă lustruită și glasul lui tuna ca vuietul unei mari mulțimi. Aici este vorba despre, părerea mea, persoana Domnului Iisus Hristos. De ce spun lucrul acesta? Pentru că este același text, dacă poate să-mi dea cineva un șervețel. Pentru că este același informație pe care o dă și Apostolul Ioan în Apocalipsa capitolul 1. Ioan are aceeași vedenie pe marginea lacului din insula Patmos. Mulțumesc, soră, mulțumesc, Dumnezeu să te binecuvânteze. Apoi m-a privit de încheiere. Deci, uite, observați, marele apostol iubit de Domnul Iisus Hristos, aceeași viziune o are care are Daniel. Daniel îl are pe marginea lacului Tigru. În Apocalipsa lui Ioan, în ostrovul din Patmos, Ioan are aceeași viziune. Și, atenție, 1:13. Și în mijlocul celor 7 sfetnice, pe cineva care semăna cu Fiul omului, îmbrăcat cu o haină lungă până la picioare și încins la piept cu un brâu de aur. Ascultați-mă! Capul și părul lui erau albe ca lâna albă, ca zăpada, ochii lui erau ca para focului și ascultați acum! Picioarele lui erau ca arama aprinsă și arsă într-un cuptor și glasul lui era ca al unui vuiet al unor ape mari. Seamănă? Da, mari mulțimi. Seamănă textul din Daniel? Deci noi credem și mărturisim că este vorba despre Domnul Iisus Hristos. Omul ăsta îl vede pe Domnul Iisus Hristos. Taina care a fost ascunsă de Dumnezeu din veșnicie și arătată nouă pruncilor, da? Biserica lui. Deci este o profeție care noi astăzi o împlinim. Mai sunt profeții în Daniel care nu sunt împlinite. Dar noi trăim profeția lui Daniel, acea piatră care s-a deslipit fără ajutorul vreunei mâini, da? Care a distrus toate împărățiile din generația aceea, este biserica. Daniel are viziunea, Domnul Iisus Hristos îl vede, cum să zicem, într-o teofanie, pe Domnul Iisus Hristos, Apostolul Ioan. Un lucru foarte interesant.
Sfântul Apostol Pavel, când se întâlnește cu Domnul Iisus Hristos din Faptele Apostolului, capitolul 9, când se întâlnește cu Domnul Iisus Hristos pe drumul Damascului, ce se întâmplă cu Pavel? Își pierde vlaga, cade în genunchi, da? Și își pierde vederea. Oameni buni, în prezența Domnului Iisus Hristos, în Exodul 33, când Moise face o declarație, Doamne, vreau să văd slava. Știți ce spune Dumnezeu? Nu poate să mă vadă un om și să mai trăiască. Când ai o întâlnire cu Domnul Iisus Hristos în glorie și în slavă, ești rupt în două. Imaginați-vă că Daniel spune că vlaga mi s-a uscat, fața mi s-a slusit, absolut totul, puterea mea, energia mea, nu mai eram. Și am leșinat când a văzut această viziune. Și Ioan, Apostolul Ioan, dacă o să observați, în momentul când are această întâlnire, leșină. La un moment dat se închină îngerului și îi spune Ioan, eu și cu tine suntem slujitori împreună lui Dumnezeu. Când avem o descoperire dumnezeiască, nu mai poți să mai stai în același confort. Când ai o întâlnire personală cu Dumnezeu, ești un om schimbat. Și de aceea vă mărturisesc sincer, mi-este frică de Dumnezeu. Când stau în prezența lui Dumnezeu, îmi tremură vocea, îmi tremură ființa mea. Un Dumnezeu atât de mare, atât de incomensurabil, nu poți, psalmii spun că nu poate să-L cuprindă pe Dumnezeu. Universul nu poate să-L cuprindă. Și ni se descoperă nouă niște oameni atât de neînsemnați. Dumnezeu să ne binecuvinteze, Dumnezeu să ne dea har, Dumnezeu să se apropie de noi și să înțelegem că noi, și mai ales mă adresez tinerilor, iubiți frați și surori, secretul lui Daniel a fost că el și-a pus inima să înțeleagă. Vrei să înțelegi în această după-amiază pe Dumnezeu? Primul lucru care trebuie să-l faci, trebuie să spui inima. În Biblie spune, tinere, dă-mi inima ta. Dă-mi să locuiesc în ea. Ai inimă pentru Dumnezeu. Al doilea lucru, smerește-te. Cine crede că știe ceva, spune Sfântul Apostol, de fapt nu știe nimic. Smerește-te înaintea lui Dumnezeu. Și dacă vrei să ai succesul lui Daniel în această viață, roagă-te lui Dumnezeu. Fă un stil de viață din rugăciune. Roagă-te când mergi la servici, roagă-te când mergi pe stradă, roagă-te când speli copiii, roagă-te în orice vreme. Pentru că asta te ține aproape de Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne schimbe viața. Într-o generație a lumii, imaginați-vă că Daniel nu era într-un context, creștin, să zicem așa. Nu era într-un context iudaic. A fost pus printre neamuri, prin păgânism. Oamenii au vrut să-i schimbe numele. Oamenii au vrut să-i schimbe bucătăria, să-i schimbe meniul. Oamenii au vrut să-i schimbe etnia. Dar n-au reușit. Pentru că oamenii credeau că Dumnezeul evreilor era un Dumnezeu slab. Și Dumnezeu intenționat s-a smerit atât de tare ca să smerească pe poporul său. Imaginați-vă Dumnezeu Iahve să râdă păgânii, să zică Dumnezeu evreilor este un Dumnezeu slab. Dumnezeul nostru este mai tare. Și acei împărați, prin prefigurația lui Daniel, și-au dat seama de greșeala care au făcut-o, astfel încât, prin caracterul și personalitatea lui Daniel, au dat decrete. Nimeni, zice Darius, când îl scoate în groapa din lei, Daniel, capitolul 6, să nu se închine altui Dumnezeu, afară de Dumnezeul lui Daniel. Dumnezeu să ne binecuvinteze și să influențăm noi lumea și nu lumea să ne influențeze pe noi. În numele Domnului Iisus m-am rugat și mă rog. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze și vă mulțumesc.